Dragobete. În inima munților, acolo unde ceața se împletește cu lumina și unde legendele prind viață, începe povestea lui Dragobete, ocrotitorul iubirii. Se spune că mama sa, Dochia, era o tânără de o frumusețe rară. Părul ei auriu, împletit în cozi lungi, pielea albă și buzele roșii ca fragii fermecau pe oricine o privea. Trăia într-o colibă la poalele muntelui, iar într-o noapte un nor fin s-a coborât din înalturi și a îmbrățișat-o cu o iubire nepământeană. Din această tainică întâlnire s-a născut, chiar la 24 februarie, Dragobete. La venirea lui pe lume, 4 zine, ursitoarele anotimpurilor, s-au adunat în jurul leagănului său. Primăvara i-a dăruit iubirea, prospețimea florilor și tinerețea fără bătrânețe. Vara i-a oferit dulceața fructelor și căldura dragostei. Toamna i-a pus în mâini un fluier fermecat, menit să aducă bucurie în inimile oamenilor. Iar iarna i-a țesut o haină albă cu sclipiri de diamant, simbol al purității. Anii au trecut, iar Dragobete a crescut un flăcău chipeș, vesel și plin de farmec. Cântecele lui vrăjeau sufletele, iar zâmbetul său aprindea iubirea în inimile tuturor. Fetele îl îndrăgeau, iar oamenii îl vedeau ca pentru chiparea tinereței și a dragostei. Nu întâmplător a fost numit cap de primăvară, năvalnicul sau logodnicul păsărilor. Într-o zi, pe când cutreiera munții, Dragobete a întâlnit un bătrân înțelept, care l-a dus adânc în pădure. De la el a învățat tainele naturii, graiul păsărilor, puterea plantelor de leac și echilibrul dintre om și lume. Din acel moment, Dragobete nu a mai fost doar un tânăr fermecător, ci un adevărat ocrotitor al iubirii și al vieții. Se spune că în fiecare an, în noaptea de 23 spre 24 februarie, el coboară în tainele tinerilor și le șoptește tainele iubirii. Iar a doua zi, când iarna se împletește cu primăvara, Dragobete oficiază nunțile păsărilor în cer. Atunci, întreaga natură renaște. Copacii înverzesc, păsările își caută perechea, iar lumea se umple de viață. În satele de altădată, ziua de Dragobete era plină de bucurie. Tinerii plecau la pădure să culeagă flori de primăvară, iar la întoarcere începeau jocul iubirii. Flăcăii alergau după fetele care le erau dragi, iar dacă acestea se lăsau prinse și sărutate, era semn că dragostea lor este binecuvântată. Așa s-a născut vorba, Dragobetele sărută fetele. Se credea că cei care nu iubesc în această zi vor rămâne singuri tot anul, căci Dragobete binecuvântează doar inimile deschise. După sute de ani în care i-a învățat pe oameni să iubească, legenda spune că Dragobete s-a transformat într-o plantă delicată, numită năvalnic, care răsare primăvara de vreme în Poieni, căutând mereu lumina soarelui. Astăzi, Dragobete rămâne simbolul iubirii curate și al renașterii. Este ziua în care inimile se deschid, ziua în care natura prinde viață și ziua în care iubirea înflorește din nou.